Test pentru începători. Curățatul frânelor. Eu astăzi am descoperit că am roata de pe față înfrânată și după ce am dat ambii etrieri jos, mi-am dat seama că roata se învârtea bine. Deci, clar, plăcuțele de frână stăteau pe disc și de-aia mergea roata înfrânată. Și ca să facem totul bine, am luat manualul motocicletei și m-am uitat la mentenanță periodică și reparații minore, unde găsim despre frâne. Așa, și ce zice manual? Primul lucru, aveți grijă ca apa să nu intre în rezervorul de lichid de frână. Lichidul de frână este foarte periculos pentru vopsea, deci aveți grijă, dacă ați vărsat un pic, ștergeți repede, spălați, dați cu apă, e foarte periculos, deteriorează vopseaua foarte repede. Și nu în ultimul rând, când plăcuțele se uzează, lichidul din pahar va coborî, e normal asta. Apoi ne spune cât de tare trebuie strânse șuruburile de la etrier, dar eu cum nu am cheie dinamometrică, asta e mai mult pentru voi aici. Mai văd că trebuie să mai folosesc lichid de frână DOT 4 și cam asta ar fi. În rest, ce mai zice, lampa de pe spate, lampa de frână de pe spate, cât de uzate sunt plăcuțele de frână, cum să verifici uleiul, când să te duci la dealer să schimbi. Manualul motocicletei nu mai arată mare lucru. Dar aici intervine manualul de service, care, din punctul meu de vedere, e mult mai folositor și chiar găsești mult mai multe informații utile. La fel ca și celălalt manual, ne avertizează despre pericolul vărsării uleiului de frână pe diferite suprafețe. Ne spune despre grosimea plăcuțelor de frână, cât de groase ar trebui să fie plăcuțele, poți să le verifici, să le măsori și vezi, bă, dacă mai sunt bune, dacă mai poți să mai mergi cu ele. Și informația care, din punctul meu de vedere, e cea mai utilă pentru mine, cum să faci aerisirea frânelor. Bun, acum că părem documentați, hai să ne apucăm de treabă și hai să vedem cum se face treaba asta practic. Prima oară trebuie desfăcut șurubul de sus, care ține furtunul, ăla va fi cu o cheie de 8, iar celelalte două șuruburi care țin etrierul, care sunt cu cheie de 10. După ce ai scos etrierul de pe disc, pentru a putea da plăcuțele jos, trebuie să scoți aceste două siguranțe care le ai pe spatele etrierului. Da, stai să o scot și pe asta și să o vedeți. Așa arată siguranța. Astea le scoți de acolo. Trebuie să scoți tija asta. Care vedeți că e destul de murdară. Această tabliță și de acolo plăcuțele doar ies foarte simplu și putem avea acces la pistonaj. După cum vedeți, eu am două pe o parte, două pe o parte. Asta diferă în funcție de etrier. Poți să ai doar două, doar pe o singură parte. Depinde de la etrier la etrier. Și ajungem la scosul pistoanelor. Eu nu am filmat, dar vă arăt o secvență dintr-un clip. Las link în descriere spre tot videoclipul lui, să vedeți exact cum și cu ce a scos pistoanele. Nu uitați, link în descriere. Ideea e că doar trebuie să tragi de ele. Ele stau acolo doar presate și stau în garniturile alea, dar trebuie să ai grijă să nu le zgârie pe exterior. De aceea, după cum ați văzut, el îl prinde cu crestiunea din interior și îl trage afară. Problema cu zgârieturile de pe exterior e că pe acolo poate să iasă lichid de frână sau poate să zgârie garnitura și în urmare o să curgă iar lichid de frână pe acolo. Deci, mare atenție când scoateți pistoanele să nu le zgâriați. Pentru a le pune la loc, trebuie doar să le împingi ușor cu degetul și ele vor intra în locașul lor fără probleme, doar aveți grijă să le împingeți drept, să nu rupeți garnitura. După ce montăm totul la loc, urmează aerisirea frânelor. Și ca să nu ne mai chinuim cu apăsatul frânei
deschizi aerisitorul, după ce ajunge frâna la capăt, închizi aerisitorul, dai drumul la frână, apoi o apeși și reiei acest procedeu mereu și mereu. Eu mi-am luat un furtun cu o valvă unidirecțională de pe AliExpress, tai un X cu catorul într-o sticlă și bag furtunul ăsta acolo ca lichidul de frână să vină direct în sticlă și să nu mai face mizerie pe jos. Am pus o cârpă în jurul păhărelului și am umplut tot păhărelul până sus de tot cu lichid de frână. Am conectat furtunul la aerisitor și apoi cu o cheie de 8 fără nicio problemă am deschis aerisitorul, ținând cont că valva unidirecțională nu va lăsa aerul să intre în instalație, doar va lăsa lichidul să iasă. Apoi apăsăm pe frână în mod repetat, lichidul cu bulele de aer vor ieși, iar în locul lui va intra lichidul care este în pahar unde nu sunt bule de aer. Asta cu condiția ca de fiecare dată să fim atenți ca paharul să aibă destul lichid de frână în el, pentru că în cazul în care rămâi fără lichid de frână în păhărel, atunci el va trage aer și trebuie să reiei procesul de la început. Cu această tehnică poți să faci două lucruri. Unu, poți doar să aerisești sau chiar poți să schimbi lichidul din instalație, pur și simplu golind păhărelul de lichidul vechi și punând lichid nou, peși frâna de mai multe ori până când tot lichidul vechi va ieși din instalație și o să ajungi să ai doar lichid nou. Ăsta a fost videoclipul de astăzi, sper că a fost folositor, sper că a fost pe înțelesul tuturor. Astea sunt informațiile pe care și eu le-am folosit și eu zic că a funcționat. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, lăsați un comentariu și ne vedem data viitoare. Salut!